28 iunie 2026, în sfârșit murul meu plantat acum câțiva ani în urmă, nu mai știu câți, trebuie să mă uit pe filmulețul de atunci. Uite, au făcut primele muri. Da. Și uite, de ăla stăraș, noi, proaspeți, verzi. Să vedem ce o să iasă. Uite, floricică de mură. Oare miroase? Să încerc, azi e canicula, să încerc să ud de seara. Da, până la o nouă experiență, vă doresc numai bine, Doamne ajută! Am niște pir care nu mai scap de el. Da, asta este. Rugul de mure. Și pirul care nu mai reușesc să scap de el. Da. Cum mai bine e rău. Uite ce floricică frumoasă aici. Da, trebuie apă. Oare să le dau azot? Ce să le dau? Calciu. Da, nu știu ce să le dau. Dacă aveți o sugestie, 28 iunie 2026, ce ar trebui să le dau în afară de apă? Până la o nouă experiență, vă doresc numai bine, Doamne ajută! Am și o păpădie aici. Uite așa.